Ai zis că acum ți-ai Trebuie revenit. să mă uit să Păi, văd dar nu vreau să car sacul. cât cântărește pioletul meu. Trebuie să am sacul. Dă-i la E că meseria, e și ăsta ceva. Cine donez sac, donez geacă, Polartec. De-aia... Aparat, Eu foto, donez apă, donez... Sacul donez, donez mâncarea, mănânc batoane și ce găsesc așa. Iarbă. Aoleu, ajungem ca câinii. Nu, mă, Sau nu. ca animalele. Vânezi pe parcurs. Dar le La donez. căprioare, ceva. Și ai zis că tu n-ai Mă la știi că trebuie să mănânci câteva kilograme bune de iarbă ca să le rumegi noaptea. A? Ca să le ai ce rumega noaptea, trebuie să mănânci câteva kilograme de iarbă bune, știi? O fi vaca. Știi cum e asta? Mergeam în tură cu tipii, dar aveau aparate de alea performante și din 200 de poze, 80% erau numai natură. 20% se le găsea grupul. Și e un tip de pe Carpați, nickname-ul lui este Doc Octavius. Tipul ăsta e al doilea Street View. Din complex Sâmbătă până la cabană și retur a făcut vreo 600 de poziții. Ai văzut cum e pe Google Maps sau pe Google Earth? Ai funcția Street Da, View. hai, dacă vreți că... Cam așa, deci făcea 5 pași, mai făcea o poză, iarăși 5 pași. Păi el Puteai a să reproduci toată cărarea. acolo Google, nu? Da, Să-i facă traseul la altul. reproducea toată cărarea de la complex până la cabană, numai din fotografii. Le are postate pe Picasa. Turele astea. Parcă să vii în cont acolo, nu? Da, da. Pe Dacă Google. vrei să plec și la 5 dimineața. Mă întâlniți pe acolo. Cine dorește, pleacă la 5. Când să crăcănează de ziua, plecă. Lasă că Dar dau 4 kg jos din rucsac și n-am așa face în program. Mamă, ce La următoarea record. tură mergem doar cu rucsacul, gol. Băi, uitam bățul. Unde, mă? Asta e automotivare. Da. Nu, așa și-au zis ei când am ajuns aici, când au ajuns aici. Deci asta a fost reacția lor când au ajuns. Gata, am ajuns la cabană. De unde? Că noi făceam popas.